Cu prilejul anului nou vorbește tovarășul Nicolae Ceaușescu, secretar general al Partidului Comunist Român. Mai facem o variantă, nu? Cu prilejul anului nou vorbește tovarășul Nicolae Ceaușescu. Iei filtrul de acolo și... Păi are filtrul ăla, domne. Are filtrul, văd eu. Păi ăsta a fost și anul trecut. Nu mă, lei tot ca să aibă contur frumos. Motor. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai Republicii Socialiste România, încheiem anul 1988 cu importante realizări în dezvoltarea forțelor de producție și ridicarea gradului general de civilizație al patriei noastre socialiste. Să ne pronunțăm pentru o Europă a colaborării egale între toate. Asta o începem la. Ne pronunțăm marea dezbatere în partid și în întreaga societate pe baza tezelor din aprilie cu privire la problemele fundamentale și stadiul actual al construcției socialiste în patria noastră, a evidențiat cu putere marile realizări obținute de poporul român în construcția socialismului, spre visul de aur al omenirii până în anul 2000, fie ca anul 1989 ducă poporul noi cuceriri pe calea dezarmării la mulți ani. Ce nu? Luminile astea... Am mai ghivat noi, dar... Nu știu cum dracu.